Imaginează-ți că ești un samurai în Japonia, secolului al XIX-lea. Ai fost crescut în spiritul onoarei, al disciplinei și al loialității absolute față de stăpânul tău. Îți porți cu mândrie katana, simbolul identității tale și al clasei privilegiate din care faci parte. Dar, într-o clipă, lumea în care ai trăit toată viața începe să se schimbe rapid. Shogunatul Tokugawa, sistemul care ți-a garantat puterea și prestigiul, se destramă. Ordinul samurailor, vechea clasă a războinicilor, este desființat oficial. Te gândești, ce urmează pentru mine? Cum voi trăi fără codul meu de onoare, fără războiul care mi-a dat sens? Aceasta este povestea uitată a samurailor după ce lumea lor a căzut. Cum au făcut față schimbării? Cum s-au adaptat? Și mai ales, ce au lăsat în urmă? Dacă ești curios, rămâi cu mine să descoperim împreună acest capitol puțin cunoscut din istoria Japoniei. Salutare, prieteni! Bine ați venit pe canalul Cheia Cunoașterii, unde fiecare videoclip este o călătorie fascinantă în lumea istoriei, culturii și civilizațiilor care au modelat lumea în care trăim. Aici dezvăluim povești adevărate, mai profunde decât legendele, și descifrăm misterele trecutului. Dacă ești pasionat de istorie și vrei să înțelegi cum au trăit și au gândit oamenii care au făcut epocile, ești în locul perfect. Dacă vrei să intri în lumea samurailor, dar fără să te încurce o katana la șold, apasă acum pe butonul de abonare. Te așteaptă o mulțime de povești care te vor face să-ți dorești să te întorci în timp, sau cel puțin să știi ce înseamnă cu adevărat onoare în zilele noastre. Cine erau samurai și cum s-a prăbușit ordinul lor? Pentru a înțelege ce a urmat după dispariția ordinului samurailor, trebuie să ne întoarcem la începuturile lor. Samuraii nu erau doar războinici. Ei erau nucleul societății feudale japoneze, o clasă socială care controla pământurile și populația în numele shogunului sau al împăratului. În perioada Kamakura, secolul al XII-lea, când Japonia era fragmentată în mici provincii, războinicii locali au început să se organizeze în loialități riguroase, dând naștere samurailor ca o clasă distinctă. Ei trăiau după codul Bushido, un set de reguli care puneau preț pe curaj, loialitate, onoare și autosacrificiu. Era un cod neiertător. Pierderea onoarei însemna o moarte rușinoasă sau, uneori, sinuciderea rituală numită seppuku. Legătura samurailor cu onoarea era atât de profundă încât aceasta dicta fiecare aspect al vieții lor. Pentru ei, onoarea nu era un simplu ideal, era esența însăși a existenței. Faptul că puteau să-și păstreze numele curat, să-și respecte stăpânul și să-și îndeplinească datoria până la capăt, era mai important decât viața lor. Nenumărate povești de vitejie și sacrificiu demonstrează această relație indestructibilă. Un exemplu celebru este lupta lui Miyamoto Musashi, considerat unul dintre cei mai mari spadașini din istorie, care a luptat și a câștigat peste 60 de dueluri, fără a pierde vreodată. Dar dincolo de măiestria sa în luptă, Musashi a fost și un filozof care a scris Cartea celor 5 roți, o lucrare fundamentală despre strategie și filozofia războiului, ce reflectă valorile Bushido. Un alt caz remarcabil este cel al generalului Minamoto no Yoshitsune, care a fost atât un genial strateg militar, cât și un simbol al loialității și onoarei, deși sfârșitul vieții sale a fost marcat de trădare și tragedie. Pe parcursul perioadei Edo, 1603-1868, Japonia a cunoscut o pace relativă sub conducerea shogunatului Tokugawa. Această pace a însemnat că samuraii au pierdut în mare parte scopul lor militar. Mulți dintre ei au devenit funcționari sau au ocupat poziții administrative în guvern. Cu toate acestea, statutul lor social era încă privilegiat. Ei erau singurii care aveau dreptul să poarte katana în public, un simbol al rangului lor. Dar vremea lor de glorie a început să apună odată cu sosirea comandorului american Matthew Perry și a flotei sale în 1853, care a forțat Japonia să se deschidă către lumea occidentală. Aceasta a declanșat o serie de reforme majore.
În 1868, restaurarea Meiji a readus puterea împăratului, punând capăt shogunatului Tokugawa și introducând modernizarea rapidă a Japoniei. Ca parte a acestei transformări, clasa samurailor a fost desființată în mod oficial în 1871. 1873. Legea care le interzicea să mai poarte arme a fost doar începutul unui proces de eliminare a privilegiilor lor. Această măsură a dus la un val de nemulțumiri și revolte, pentru că samuraii erau legați prin sânge și onoare de tradițiile lor. Cel mai cunoscut conflict armat a fost rebeliunea Satsuma din 1877, când foștii samurai, conduși de Saigo Takamori, au luptat împotriva forțelor guvernamentale moderne. Această rebeliune a fost înfrântă, marcând sfârșitul definitiv al epocii samurailor ca clasă dominantă. Dar ce s-a întâmplat cu oamenii din spatele armurii? Cum au trecut de la a fi războinici cu drepturi speciale la cetățeni obișnuiți? Aici începe adevărata poveste a supraviețuirii lor, adaptarea și supraviețuirea samurailor în era modernă. Dispariția ordinului samurailor a fost pentru mulți o catastrofă personală. Fără rang, fără dreptul de a purta arme, mulți dintre ei s-au simțit dezrădăcinați, de parcă toată identitatea le-a fost furată. Dar istoria ne arată că acești războinici nu au dispărut pur și simplu. Au știut să se reinventeze. O parte importantă a foștilor samurai s-a integrat în noua armată modernă a Japoniei. Cu experiența lor în tactici și disciplină, au devenit ofițeri și instructori în noile forțe armate. Așa s-a construit în mare parte armata imperială japoneză, care mai târziu a avut un rol important în istoria secolului al XX-lea. Alții au intrat în serviciul public sau în administrația guvernamentală, contribuind la modernizarea rapidă a Japoniei. Foști samurai au devenit lideri în educație, industrie și comerț. Multe familii au reușit să transforme terenurile și averile pe care le aveau în afaceri moderne. Un aspect remarcabil este că, deși mulți foști samurai au pierdut privilegiile, ei au păstrat codul Bushido ca un ghid moral al vieții lor. Onoarea și loialitatea au continuat să fie pilonii existenței lor, chiar dacă mediul în care trăiau se schimbase radical. Acest cod a fost reinterpretat și adaptat, devenind o sursă de inspirație pentru întreaga națiune. În secolul 20, valorile Bushido au fost utilizate pentru a consolida spiritul național și pentru a încuraja sacrificiul în timpul perioadelor de conflict, deși uneori și cu efecte controversate. Cultural, samurai au avut un impact uriaș. Chiar dacă statutul lor social a dispărut, codul Bushido a fost reinterpretat ca un set de valori morale aplicabile în viața de zi cu zi. Onoarea, loialitatea și disciplina au fost puse în slujba noii națiuni. În paralel, artele marțiale au evoluat. Tehnicile de luptă au fost transformate în practici sportive și discipline spirituale. Astfel, kendo, judo sau iaido au devenit metode prin care foștii samurai și urmașii lor au păstrat legătura cu trecutul, dar adaptându-se la noile norme sociale. Totuși, nu toți foștii samurai au reușit să-și găsească un loc în această nouă societate. Mulți au trecut prin sărăcie și marginalizare, fiind forțați să muncească ca fermieri sau meșteșugari. Au existat chiar și cazuri de banditism, când dezamăgirea și lipsa perspectivei au dus la revolte izolate sau la comportamente antisociale. Această tranziție dificilă ne arată cât de puternic poate fi impactul unui sistem care se prăbușește, dar și capacitatea oamenilor de a-și regăsi calea chiar și după ce totul pare pierdut. Moștenirea samurailor în Japonia contemporană. Deși samuraii nu mai există ca clasă socială, moștenirea lor este omniprezentă în Japonia de azi. În primul rând, artele marțiale tradiționale continuă să fie practicate de milioane de japonezi, dar și de oameni din întreaga lume. Discipline ca kendo, iaido sau judo nu sunt doar sporturi, ci forme de cultivare a minții, corpului și spiritului. Ele păstrează spiritul Bushido, transformând lupta de altădată într-o căutare a perfecțiunii personale și a disciplinei.
Valorile samurailor, curajul, onoarea, respectul, sunt integrate în societatea japoneză modernă. În afacerile japoneze, în educație și în viața cotidiană, ideile de loialitate față de grup, sacrificiu și respect reciproc derivă în mare parte din acest cod moral. În cultura populară, samuraii sunt idolatrizați și reprezentați în filme, literatură, anime și manga. Ei sunt simboluri ale tradiției, dar și ale luptei împotriva adversității. Legendele lor continuă să inspire milioane, iar imaginea lor este adesea asociată cu Japonia însăși. Dar dincolo de mituri, există o realitate mai complexă. Studiile istorice recente au scos la lumină dificultățile prin care au trecut mulți foști samurai, dar și transformările profunde pe care le-au făcut pentru a supraviețui. Ei au fost atât victimele, cât și arhitecții modernizării Japoniei. Astăzi, când ne gândim la samurai, trebuie să ne amintim nu doar de războinici, ci și de oameni care au trecut printr-o criză existențială și au reușit să-și păstreze spiritul într-o lume care s-a schimbat irevocabil. În concluzie, această poveste despre viața samurailor după dispariția ordinului, am descoperit că sfârșitul unei epoci nu înseamnă neapărat dispariția totală a unei culturi sau a unor valori. Samuraii au dispărut ca instituție, dar spiritul lor a supraviețuit și a fost transformat pentru a se potrivi noilor vremuri. Această istorie ne amintește că identitatea, onoarea și curajul pot traversa secole, chiar și atunci când condițiile exterioare sunt potrivnice. Dacă ți-a plăcut această explorare a istoriei samurailor și vrei să afli mai multe despre poveștile ascunse ale trecutului, nu uita să te abonezi la canalul Cheia Cunoașterii și să activezi notificările. Mulțumesc mult că ai fost alături de mine și până data viitoare nu uita, istoria e cunoaștere.